de iubirea ce mi-o porți. Frumoasă-i ziua când ne-am cunoscut și acum îi simt parfumul și culoarea. Eram nebun de fericire când tu mi-ai spus că de acum ne leagă iubirea. Pentru noi era numai dimineață. Soarele nu apunea niciodată. Ne răsfățam și ne alintam. Era o lume minunată. Spuneai mereu că mă iubești, că fără mine tu nu poți trăi, că dacă eu am să pățesc ceva, tu nu ai rezista, că soare în viața ta nu va mai fi. Unde iubirea aceea minunată, sinceră, pură, cum mi-o ofereai? Unde străirile și visurile noastre, pe care împreună le visam? Acum, când toți își declară iubirea și o sărbătoresc frumos, eu stau la masă cu o poză în mână și îmi beau cafeaua cu lacrimi în ea. Oare la el în brațe ți-e mai bine? Ești mult mai fericită decât erai lângă mine? Ești cu adevărat în rai? Sau doar un vis frumos, o amăgire? Vreau cu adevărat să zâmbești, chiar dacă astăzi ești o amintire. De ziua îndrăgostiților eu îți urez să fii frumoasă cum te-am cunoscut, iubire. Poezie scrisă și recitată de Gabriel Răzvan Stoica. Cu siguranță sunteți foarte mulți care astăzi nu aveți jumătatea dragă lângă voi, din diferite motive, fie că v-ați despărțit și lucrul acesta v-a provocat o tristețe, fie că persoana dragă vouă nu a reușit datorită unor motive personale să fie acolo, dar orice ar fi, zâmbiți și fiți fericiți. Asta nu înseamnă că dacă astăzi de Valentine's Day nu sunteți împreună cu jumătatea voastră, nu veți fi niciodată fericiți. Trebuie să trăim fiecare zi așa cum ne-a lăsat-o Dumnezeu și să ne bucurăm de cele mai frumoase și minunate clipe, să credem în noi și în persoana pe care o iubim, să fim puternici, să fim optimiști, căci Dumnezeu e mereu lângă noi.